de la mijlocul lunii martie au fost reluate lucrările de, în zona punctului termic 71, unde s-a reluat betonarea în vederea îmbunătățirii condițiilor de trafic. Pentru a executa locuri de parcare, s-a executat deja extinderea iluminatului pe zonele unde s-a betonat și se lucrează în continuare, sperând ca în circa 3 luni toată această zonă din Negru Vodă să fie finalizată, inclusiv cu refacerea trotuarelor adiacente blocurilor. La blocurile anele nou construite la fostul Robor au fost de asemenea reluate lucrările de amenajare edilitară. Lucrări importante în perioada asta s-au reluat și în zona fostului obor al orașului, la locuințele ANL, pentru care încă de anul trecut am asigurat toate utilitățile și carosabilul și parcările în proporție de 80%. În momentul acesta mai avem de realizat o mică parte de carosabil prin betonare și trotuare de acces la ultimul bloc. 3 din scările de bloc au deja trotuarele de acces. Se dorește de către ANL ca la începutul lunii iunie să ne predea pentru repartiție apartamentele din acea zonă, 55 de unități locative.